moment important la magazinul importatorului Triumf România, pentru că vor fi dezvelite două dintre variantele noului model Triumf Tiger 900, da. Motocicletă lansată de curând și sosită proaspăt în magazinul importatorului. Cătălin Sănătescu se pregătește. Salutare, prieteni! Bine ați venit virtual alături de noi. Live transmitem pe Facebook. Salutăm și pe motoare, povești cu motoare. Salutăm și prietenii care sunt la Triumf și se uită pe telefoane sau pe desktop. Îi salutăm și pe cei care au venit fizic la noi. Continuăm, dragi prieteni, seria lansărilor din acest an. Avem multe modele noi la Triumf. Dacă vă aduceți aminte, am lansat noile Scrambler 1200, apoi gama de 400, Speed 400 și Scrambler 400X și iată, acum am ajuns la categoria Adventure. Nu greșesc dacă spun că această categorie este cea mai disputată categorie, categoria Adventure. Sunt foarte mulți adepți, foarte mulți motocicliști care apreciază aceste motociclete și pe bună dreptate. Iar noi când vorbim de Tigerele de 900, nu ne ferim să folosim cuvinte mari, pentru că sunt motociclete pe care le cunoaștem foarte bine, le-am testat, le-ați testat și dumneavoastră, vorbim de modelele care au fost lansate în 2020, iată acum în 2024 acestea devin mai bune. Și hai să începem cu 900 GT. Iar lângă avem 900 Rally Pro. Și avem și 900 GT Pro. Le-am aranjat pe toate trei. Iată, sunt trei modele noi. Aș vrea să-l invit lângă mine pe Radu de la Motorbike, pentru că este motociclistul din România care s-a și dat cu ele. El a fost la lansarea din Spania și, bineînțeles, eu pot să vă spun foarte multe despre versiunile 2023, dar aș vrea să fie Radu lângă mine, pentru că el a mers și cu versiunile noi 2024 și poate să aducă câteva impresii, pentru că date tehnice o să povestim imediat și o să vă spunem cu ce vin aceste modele noi, dar contează foarte mult la Triumf și cum se simt în condus aceste modele. Îți mulțumesc. Poate mai mult ca niciodată, condusul și, de fapt, și fizica unei motociclete e mai importantă. Nu cred că ar vrea să laud un profil motocicletă, dar pentru că oricine vrea să o testeze poate să vină să facă asta și să se convin de fapt de ce sunt capabile de fapt aceste modele. Am avut ocazia de a merge cu GT Pro pe stradă și cu Rally Pro pe off-road. Trebuie să recunosc că varianta asta pe off-road, deși o motocicletă de peste 220 de kg, nu se simte deloc grea. Electronica ce este prezentă, în special modul Rally Pro, îți permite să te joci destul de mult cu motocicleta, să o lași alunece, să cobori, poate cu roata înfumată, ceea ce e important în momentul în care vrei să te asiguri că îmi pare sigură și la același timp amuzantă. Până la urmă, motociclismul e un hobby și trebuie să recuperăm de el. Sunt modificări care se văd la aceste modele, sunt modificări care nu se văd. Cea mai importantă modificare nu se vede dacă ne uităm acum la aceste motociclete și vine de la motor. Motorul de 888 de centimetri cu această prindere de tip T-Play are mai mulți cai cu 13%, s-a ajuns acum la 108 cai. Versiunile 2023 aveau 95 de cai, deci aveau 95 de cai, pentru că dacă le limităm, pot fi conduse și cu categoria A2. Rămâne în această gamă Tiger 900 modelul 850 Sport, care are 85 de cai și care poate fi limitat. Deci dacă sunt persoane care vor să meargă cu aceste Tigere și au permis categoria A2, o pot face cu Tigerul 850, care este o super motocicletă, are tot suspensii de la Marzocchi. Apropo, GT și GT Pro au suspensii de la Marzocchi, iar Rally Pro vine cu suspensiile de la Showa. Deci vă spuneam, în primul rând, acest motor are mai multă putere, este o modificare care nu se vede, dar care se simte, probabil un mic neajuns la cei care făceau touring cu pasager, cu bagaje și pe urcări, a fi avut mai multă putere de la aceste motoare de 900 de centimetri. Sunt modificări estetice, dacă ne uităm, și chiar am vorbit cu colegii mei din service, ne-am uitat cu foarte mare atenție la acest carenaj și la aceste panouri laterale și îmi spuneau că
sunt 90% schimbate. Dar haide să urc și pe această motocicletă. Și aia este reglabilă între 820 și 840 de centimetri. O altă modificare adusă pe lângă motor e dată de șaua. Șaua este mai confortabilă, rămâne la aceeași înălțime, 820, reglabilă 840, dar are o altă textură și este mai mult spațiu. În momentul în care ești în off-road, în scărițe, ai mai mult spațiu și la drumul lungi ai de asemenea mai mult spațiu. Și vreau ca să mergem și la GT Pro, pentru că vedem foarte bine diferențele între GT și GT Pro. La GT Pro, iată, avem în plus, spre deosebire de GT, avem quick shifter, avem șa încălzită, avem proiectoare de ceață, avem grid central și, bineînțeles, avem suspensie reglabilă electronică. Asta este un mare plus. Tu ai avut la test, cred că GT Pro-ul ai reușit să te distrezi, să-ți reglezi suspensia din mers. Cum a fost? Prima parte a schimbării a fost destul de liniștită, însă a doua parte clar a compensat. Într-adevăr, cu cauciucuri de stradă nu ai nicio problemă să iei viraje 90-120 km/h. Suspensia, într-adevăr, se simte mult mai rigidă în momentul în care o pui pe modul road, dar cred că am descoperit, și asta rămâne secretul nostru, cea mai bună setare pentru GT Pro. O pui pe modul off-road, întărești suspensia maxim și îi dai și puterea de road. Astfel, abisul pe spate se oprește și poți să ai mai mult control asupra roții spate și atunci poți te joci cu o motocicletă de touring de categorie medie aproape ca un super mod. Așa este, vă spuneam că nu trebuie să ne ferim să folosim cuvinte mari. În clasa Adventure poate că sunt motociclete care merg mai bine în off-road sau sunt motociclete care merg mai bine pe stradă, pe asfalt. Dar o motocicletă care să îmbine perfect aceste două lumi, cu siguranță este Tigerul de 900, pentru că noi am făcut și teste comparative. La sfârșitul celor două zile, când mergi și off-road și mergi și pe șosele și tragi linie, vezi că Tigerul punctează, în primul rând, datorită echipării. Vă spuneam, acest motor este pur și simplu fabulos, motorul cu 3 cilindri care trage bine din zona traților joase. Este un motor foarte elastic, care se urcă și are această sportivitate pe care ne-o dorim cu toții. La capitolul suspensii, suspensiile, așa cum spuneam, la GT Pro sunt reglabile electronic, la toate sunt complet reglabile. La Rally Pro avem o cursă a suspensiei de 240 mm pe față și 230 mm pe spate, ceea ce este foarte mult. Iată o motocicletă cu adevărat adventure, cu roată pe față de 21 de inci. Frânele sunt Brembo Style, mai avut ceva probleme cu frânarea. Spune-ne cum se simt aceste pe șosea, știu cum se simt, dar cum reușești să le modulezi. Am văzut filmarea în off-road, am văzut că a fost o distracție foarte mare și cu vreo mai de câteva detalii de la lansarea din Spania, pe unde v-ați plimbat și cum s-a desfășurat ea? Până la urmă, cred că, din nou, despre asta e vorba. Mergem, ne plimbăm cu motocicleta, e clar un lucru, poate un accesoriu în viața noastră și pe care de aceea trebuie să ne bucurăm cu adevărat de experiența pe care o oferă. Am ajuns undeva printr-o rezervație naturală, prin sudul Spaniei. Din fericire am dat de niște oameni foarte faini la Triumph și am avut ocazia de a intra pe un drum pe care nu a mai intrat nimeni, așa că dacă vreți să-l vedeți, trebuie doar pe canalul meu pe YouTube. Extraordinar de bine, ținând cont de faptul că am mers pe drumuri care sunt mai înguste puțin decât spațiul acesta în care ne aflăm noi, cu bolovan, cu pietre, cu ziduri, cum se zice, la enduro, pe care trebuie să le urci clar de la bun început, cu multă încredere, ceea ce acest propulsor îți oferă suficient de lungă treapta întâi cât să te poți juca cu ea și în modul off-road, dar și off-road pro, ai suficient de mult control asupra roții spate. Frânele, clar, nu ai absolut nicio problemă cu ele, nu s-au supraîncălzit într-un fel sau nu au ajuns toată în situația în care să simt că e nevoie de mai mult. Și în special la vale am rămas surprins, pentru că de cele mai multe ori, mai ales când e o motocicletă grea, la vale e puțin mai greu. La deal de purici totul din gaz, la vale atunci trebuie să intervină puțin și skill-uri și să știi cum să controlezi motocicleta, ceea ce, ținând cont de faptul că e puțin mai grea, fiind o motocicletă de adventure, de categorie medie,
E puțin mai greu, dar compensează prin ciclistica pe care o are. Și un mare avantaj care cred că trebuie inventat sunt creșbarele care sunt deja prezente din fabrică, un accesoriu mai mult decât necesar în modul off-road sau modul în care merge pe teren accidentat. Hey, vreau să spun că noi am testat aceste creșbaruri la versiunile precedente, adică am dat și cu motocicletele pe jos pentru că am participat la evenimente off-road destul de dificile. Aceasta este echipată cu bare de protecție pentru motor, dar sunt foarte multe accesorii care includ și bare pentru rezervor. Mă bucur foarte mult că ai spus că, într-adevăr, motocicleta este mai manevrabilă la viteze mici. Pe lângă această putere adusă în plus, mi s-a spus la comunicatul de presă că motocicleta este mai manevrabilă, accelerația este mai docilă, mai dozabilă și la manevre, la viteză mică, acest lucru se simte. Bineînțeles că vorbim de motociclete foarte bine echipate, toate sunt dotate cu IMU, cu unitatea care constată inerția maselor. Avem 4 moduri de pilotaj la GT, road, rain, sport și off-road, inclusiv aceasta are modul off-road. În plus, la GT și la GT Pro avem și un mod user configurabil. Pilotul își poate configura motocicleta, iar așa cum ai menționat și tu, Radu, la Rally Pro avem și modul Off-Road Pro, care de fapt ce face, dezactivează sistemele de control al tracțiunii și lasă doar sistemul de ABS, numai pe roata de față, ca să o controlezi mai ușor pe coborări, așa cum spuneai și tu. Motocicletele o să fie, bineînțeles, și la test. Vă spuneam, sunt foarte multe accesorii, sunt peste 50 de accesorii, de la sisteme de bagaje. Pe versiunile Pro sunt foarte puține accesorii pe care ai putea să ți le mai pui. Bineînțeles, vorbesc de sistemele de bagaje și de acele protecții, dar această motocicletă vine și cu ușa încălzită, și cu manșoana încălzită, și cu conectivitate. Avem și priză pentru încărcarea telefonului sau pentru navigație și, bineînțeles, aceste motociclete vin și cu un nou bord, este un nou display, seamănă foarte mult cu cel de la Tigerele de 1200, motociclete pe care, bineînțeles, că o să le prezentăm într-o ediție următoare. Cam acestea sunt cele 3 modele noi, 2024, din gama Tiger 900. Dacă aveți întrebări, vă rugăm foarte mult să ni le puneți pe canalele pe care am transmis. Noi o să rămânem în continuare aici să socializăm și să vorbim despre motocicletă. Vă mulțumim foarte mult pentru atenție, toate cele bune! Aici mulțumim. Se termină prezentarea oficială a celor 3 modele Triumph Tiger 900, iar eu vă doresc până la povestea viitoare mii de kilometri de bucurie. O să mai intrăm pentru povești cu motoare.